Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Tu ești original în sensul că ești unic sau unică. Ești original, ești originală, dar luptele tale, bataliile tale nu au nimic original. Voi explica. Uneori putem avea impresia că suntem singuri care ne luptăm cu ce ne luptăm. Mai ales bataliile interioare, mai ales bataliile mai puțin vizibile, dar de care noi suntem foarte conștienți. De exemplu, odată povesteam de unii care se roagă în șoaptă sau în gând pentru că le este frică că diavolul să audă rugăciunile lor și cineva zice, păi credeam că doar eu gândeam așa. Da? Deci putem avea această tendință să credem că doar noi suntem într-o anumită luptă, într-o anumită bătălie, când de fapt nu este așa. Suntem originali, suntem unici, dar lupta noastră nu este ceva unic, nu este ceva original. Nu ești primul, nu ești prima care te lupți cu ceea ce te lupți. Și nu ești ultimul sau ultima care te vei lupta cu ceea ce te lupți tu. A mai existat o configurație asemănătoare în trecut. Se repetă o bătălie care a mai fost în trecut. Ieri când am început să vorbim despre Aman, în Estera 3, în Estera 2, Mardohei este introdus ca unul din tribul lui Benjamin și Aman e introdus ca un agatit. Și dacă ne uităm în trecut, vedem deja o configurație asemănătoare înaintea vremea lui Estera. Când Saul din tribul lui Benjamin a ajuns la putere, a fost trimis de Dumnezeu să meargă să distrugă Amalek, care avea pe rege Agag. Și chiar și pentru Saul, această luptă nu a început cu Saul, a început din vremea ieșirii poporului. Deci era o bătălie, de exemplu, când avem această împrejurare, această luptă care o să fie între Mardoheu și Aman, nu este ceva unic. E ceva care s-a mai întâmplat. Doar că sunt alte personaje, ca să zic așa, sau alți actori, dacă vrei, să le numești actori, personaji, implicați, dar în spatele sunt aceleași forțe care se luptă. Pentru că atunci când Amalek a venit să se lupte împotriva lui Israel, sigur, avea un rege, avea o armată, dar existau anumite puteri în spatele. De aceea Biblia ne putem citi în Scriptură. Chiar aș vrea să citesc acest text, să-l găsesc repede. Exodul 17, versetul 11, când își ridica Moise mână, era mai tare Israel, și când își lăsa mâna în jos, era mai tare
Amalek. Deci, când lipsa susținerea spirituală care venea prin rugăciunile lui Moise, Amalek era mai tare. Pentru că nu era doar o bătălie între mușchi. Era și o bătălie spirituală. Deci, și acum în Ester apare Aman pentru Mardocheu poate să fie un lucru unic, dar nu este original, pentru că această configurație, un Beniamit împotriva un Agatit sau un Amalecit, e ceva care s-a mai întâmplat. Mai ales puterile care sunt în spatele fiecăruia. Ești original sau originală, unici, dar luptele tale nu sunt. N-au nimic de original. Au fost oameni înaintea ta care s-au luptat, acum sunt oameni care se luptă exact cu ceea ce te lupți tu. Este important să înțelegem că bataliile noastre nu sunt originale. Pentru că când considerăm că sunt originale, ca să zic așa, adică fără să ne dăm seama, putem să, cum să zic, să le dăm o greutate, chiar dacă au greutate, dar să considerăm că, ok, să avem atitudini de genul, problema mea asta e foarte grea. Și fără să spunem, dar de fapt spunem, e mai grea decât cu ce se luptă ceilalți. La mine e un pic mai greu totuși. La mine e mai deosebită situația. La mine e mai original. Nu este original. Poate în jurul tău, în împrejurarea, cum să zic, în cercul tău de cunoștințe, da, poate nu cunoști, care au exact același problemă, e posibil, dar nu înseamnă că nu sunt alți care poate tu nu-i cunoști, ca să se confrunte cu același bătălie, cu același luptă. Deci lupta mea nu are nimic original. E ceva care s-a mai întâmplat. Și se reproduce acum cu noi o altă epocă, un alt context, dar același putere în spate. Nu. Este important să înțelegem acest adevăr. De ce? Pentru că ne va ajuta să știm cum să luptăm. Pentru că atunci când realizezi că această bătălie nu este originală, da, pentru tine, pentru mine e nou, da? E ceva nou, dar când realizăm de fapt că nu e nou, forțele cu care ne confruntăm s-au mai luptat cu alți oameni înaintea noastră, unii oameni au fost învinși, unii oameni au învins. Exact același duhuri. Exact același demon. Ca și ființe umane, suntem foarte încurajați când știm că alți au trecut și au învins. De aceea, de exemplu, în lumea atletismului, de fiecare dată când se sparge recordul, când unul sparge recordul, apoi mai mulți vin și sparg recordul. De ce? Pentru că în mintea oamenilor, ei zic, ok, dacă el a făcut asta, înseamnă că este uman, putem și noi. Și vin mai mult și sparg recordul și nu mai e o problemă până mai vine unul care sparge un alt record, adică atinge un timp cât mai scurt care nu s-a mai făcut.
Odată ce oamenii văd alți care reușesc să facă anumite lucruri, prind curaj și ei că de fapt putem și noi. Când înțelegi că lupta ta nu este originală, că alții au luptat și au învins, poți să prinzi și tu curaj. De aceea în Evrei 11 avem această listă de martori ai credinței. Ca prin marturia lor, prin experiențele lor, să fim încurajați și noi. Cu adevărat, în Scriptura nu o să găsești neapărat cineva care este exact în situația ta. La literă. Dar dacă te uiți atent, nu există o stare a inimii, o stare de spirit, nu există o frică, nu există o disperare, nu există o bucurie care nu o găsești în Scriptură. Găsim tot fel de stări, tot fel de situații, tot fel de bătălii. Bătălia ta nu este originală. Tu ești original, unic, dar bătălii tale nu sunt. Vin de departe. Vin de departe. Și noi avem avantajul că știm că Domnul Iisus a învins toate domnii, capetenile la cruce. Deci ne confruntăm cu ceea ce este deja învins. Dar din nou trebuie să avem descoperirea aceasta din Scriptură. Deci, noi, oamenii implicați, dar de fapt aceeași bătălie vechi. Același bătălie vechi. De exemplu, dacă te uiți la viața lui, prorocului Ilie, când el căuta să readucă inima poporului, era un rege, cum să zic, care nu se tema de Dumnezeu, un rege idolat, căsătorită cu o femeie rea, Izabela. Mulți ani mai târziu, și acea Izabela a avut ceva împotriva lui Ilie pentru că la un moment dat chiar îl amenință și când ea îl amenință, atunci prorocul fuge în pustie și are acel moment unde zice nu e mai bun decât părinții lui, dar este la amenințarea Izabelei. Deci există o tensiune deosebită între Ilie și acea femeie. Dar mai bine spus, puterea care era în spatele acestei femei. Mulți ani mai târziu, avem o configurație asemănătoare. Avem Ioan Botezatorul, care lucrarea lui e să readucă, să pregătească calea Domnului, dar e această lucrare să readucă inima poporului. În vremea aceea este un rege care nu se teme de Dumnezeu, dar există și o femeie care nu-l suporta pe Ioan, care va chiar cere capul lui. Când te uiți că Biblia spune despre Ioan, va veni cu Duhul și puterea lui Ilie, îți dai seama că, de fapt, acea bătălie veche între Duhul lui Ilie și Duhul Izabelei s-a reprodus din nou când Ioan Botezatorul a venit. Poate pentru Ioan era ceva nou, dar nu era original pentru că era o bătălie veche care s-a reaprins când el a venit. Acel duh al Izabelei care a vrut să termine cu prorocul
s-a regăsit la acea femeie cu care, de fapt, Irod nici nu trebuia să fie. Vreau doar să-ți dau câteva exemple. Bataliile noastre ni se par unice, ni se par originale, credem că doar noi le avem, dar nu sunt. Îmi pare rău dacă te descurajez când spun asta, nu sunt originale. Alți se confruntă exact cu aceleași bătălii, același duhuri, același demon, același context. Doar că poate uneori suntem prea focalizați asupra noastră că nici nu mai vedem că există și alți care se confruntă cu același bătălii. Când știm că bătălia noastră nu este originală, dar de fapt este vechi, atunci putem învăța cum să ieșim biruitor, uitându-ne cum cei care au dus același bătălii ca și noi, cum cei care au câștigat, cum au reușit, care au fost secretele lor. Sigur, o să-mi spui prin puterea lui Dumnezeu, dar e bine apoi să mergem în detalii. Uneori suntem prinși în războaie care sunt mult mai vechi decât noi. În bătălii care au început dinainte, cu mult timp înainte, să fim noi chiar uneori să fim strămoșii noștri. Și când înțelegem că e vorba de așa ceva, înțelegem că nu putem câștiga dacă nu facem apel la înțelepciunea lui Dumnezeu. Dacă nu facem apel la puterea lui Dumnezeu. Pentru că ce avem în fața noastră sunt ființe experimentate, care secole după secole au știut să influențeze, să seducă, să învingă oameni. Și totuși, când mă uit în Scriptura, există oameni care i-au învins. Și asta este o încurajare pentru mine. Este o încurajare să vină un dușman în fața ta și tu totuși să cunoști cineva care l-a învins. Și să poți să spui, ok, tu ai fost deja învins de cutare, deși eu pot să te înving. Dar cutare îmi spune cum a făcut. Și în Scriptura totul este acolo. Trebuie doar să căutăm, să găsim și apoi să aplicăm. Dar asta vreau să-ți spun azi dimineață. Ești originală, dar bătăliile tale, luptele tale nu sunt. Au mai fost, sunt, o să mai fie, nu pentru mult timp, pentru că Domnul vine, dar până vine o să mai fie nimic original. Și asta este o veste bună. Și termin cu asta. Pentru că înseamnă ceea ce a zdrobit, ceea ce a învins forțele respective, demoni respectiv, dușmani respectiv. Exact același lucru sunt eficiente și azi împotriva lor.
Ba mai mult, azi tu și eu avem acces la arme care cei, de exemplu, din Vechiul Testament nu aveau. Din cauza sângele Domnului Iisus, avem un legământ mai bun. Deci, există speranță. Există o cale. Într-adevăr, să fim biruitori în luptele noastre, care nu sunt originale, dar sunt vechi, dar cu dușmanii care deja au fost învinși. Dumnezeu să te binecuvânteze.